Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Dragi prieteni, într-adevăr, n-am fost foarte mult timp. Mi se pare că dacă n-ar fi o lună de zile, n-am fost pe YouTube. N-am făcut nici un videoclip, n-am mai postat. Da. Sper să mă iertați. Parcă zburar, nu știu ce alb. Sper din tot sufletul să mă iertați pentru că într-adevăr n-am postat. Dar să știți că, da, v-am spus că o să vii cineva la noi. O să vii cineva la noi și a venit cine a venit? Cătălin. Cătălin, băiatul meu cel mare. A venit aici în Anglia. El a terminat nouă clasă la Moldova. A terminat nouă clasă și a venit, da, cu totul, putem să spunem. Da, a venit să locuiască aici și să-și facă studiile mai departe. Până la 13-a clasă este. Eu am aplicat deja. Am aplicat, dar trebuie să aștepți pentru că ei sună, ei verific și asta durează aproximativ, poate să dureze chiar și o lună, chiar și două. Eu deja am aplicat și aștept răspuns, să vedem. La și școala am dat postcodul nostru, am dat și am dat 3 școli în apropiere. Și le-am dat și să vedem campiunii și unii au locuri. Când a venit Cătălin, Cătălin trebuie să apară, da, în mai. Dar el a venit când a terminat ea, nu mai. În iunie trebuie să vie, la începutul lunii iunie trebuie să vie. Dar nu s-a primit și în tot timpul ăsta, dacă vreți să mă credeți, am fost întotdeauna în șir, panicată. Știți ce înseamnă panicat? Pentru că el a venit și singur, pentru că n-am putut să mă duc eu, că au fost mari, trebuie să fie mari cheltuieli. Și a venit cu un însoțitor, Deci vă povestesc puțin despre tot povestioara asta, pentru că i-am cumpărat la viză ieri, i-am cumpărat bilet, tot normal, și când colo, noi trebuie să aflăm niște informații cu testul și cu testul și cu un fel de test COVID și mai trebuie aici un fel de completat un formular. Un formular trebuie completat și mai scurt noi am sunat la vizăier și când colo ne întreabă pe noi. Dar eu am crezut că nu știu de la câți ani, uite vă spun sincer că n-am știut că de la 18 ani pot să zbor singur. Asta a fost într-adevăr greșeala mea, că n-am știut și am cumpărat bilet așa. Și da, mi spune, da, câți ani are băiatul? Și spune că 14 ani, da, păi cum, vine singur? Și da, nu se poate de zburat până la 18 ani singur, trebuie numai decât însoțitor. Și noi am întrebat, dar voi aveți însoțitor? Și au zis că vizăier însoțitor nu are. Da, nu are. Și să facem? Hai să încercăm cu rutierele, că vă știți că, da, sunt oameni care aduc colegi și ei eu și oameni. Așa, am întrebat, ne-am interesat și unul vrea unul nu vrea, unul nu răspunde la telefon, zic, haide să ne oprim că ei nu vor să iei, sub stăpânire copii, pentru că unul care am sunat eu a spus că da, au avut probleme cu minorul, nu că au avut probleme, dar aici la granița cu Franța
și cu UK-ul. Da, trebuie să stai, că trebuie să vii părintele să-l iei. Mai în scurt, au avut probleme, nu așa cum, da. O să că la domiciliu nu l-a dus, dar a venit părintele, mama și l-a luat mai de acolo și el trebuie să stai și să aștepte, dar mă rog, omul se duce cu colete, se ducă la oameni, nu se ducă asta, Iana. Vezi, când el e sigur că a luat băietul și l-a adus până aici și el poate să-l iei, înțelegi? Dar el a pățit că a stat în Franța, ori aici, ea nu știu precis, în UK, aici la graniță, nu știu mai scurt precis unde a stat, o zi întreagă, a pierdut, cu așteptat mama să vie, să-l iei. Și ea nu eu, înțelegi, ea nu riscuiesc, ea mai ghine, a luat colete la oameni și asta Iana și-a venit și le-a împărțit și gata, da, și știți cum. Și mai scurt, cu oamenii ăștia cu rutieri nu s-au primit. Într-o zi îmi vine mie în cap, în gând, zic, dă să sunăm la Air Moldova. La Air Moldova se întrebă. Și acolo era număr pentru informații, au sunat și au zis că da, însoțitorul cu 150 de lire și deam biletul la copil. Și am luat bilet și da. Azi vă mai povestesc, ca să vă mai povestesc despre această situație care am trecut. Da, și vreau să vă spun că a pierdut biletul de la Wizz Air, o costa 55 de lire, cu tot cu loc. Da, că acolo înainte la Wizz Air, așa era interesant, înainte eu țin minte la Wizz Air când cumpărai biletul și când îți făceai check-in-ul, atunci îți pune locul. Dar nu am trebuie să plătești plus 10 lire, oricât costă, nu știu precis, locul. Da, scaunul unei stai, îl plătești, plus banii ăștia, da. Și să faci, asta e, vrei să zbori, plătește și cum îți spune ea, că e compania lor. Da, hai să vă arăt, vreau să vă zic azi e duminică dimineață, eu m-am trezit, o dorașă mea, Sofia, s-a trezit cu noaptea în cap la ora 6, e ca tare, nu are un grafic la 7, nu știu cum, la 8, ori nu știu, se trezește la 7, câteodată la 6, câteodată la 8, mai scurt, cum e cum vrei să trezească, așa se trezește. Și azi s-o trezit de dimineață, dar și mai mari dorm că ea sunt mai obosiți, stau mai până târziu. Și vreau să vă arăt pe Cătălin, să vă arăt. El ca atare, vreau să vă mai spun că el ca atare nu iubește și, mai scurt, nu-i place să fac eu. Vă zic așa mai pe de-a dreptul, nu-i place că arăt de... El are alte chestii, dacă e băiet și îi place altceva. Deci normal că, știți cum, nu le place la tăți și fac eu. Și nu prea îi place nici lui, că eu arăt de viața mea personală, lui chestia asta nu-i place, eu că arăt de machiaj lui asta nu-i place, mai în scurt lui nu-i place, văpșe tot pacazuha asta, nu-i place lui ea. Și să vă arăt așa. Și între timp, hai, las că azi vă mai zic, hai să întoarcem camera. Bună dimineața. Ce faci? Bă, Cătălin, bă, să arăt, bă, cât ești de frumos, bă. Hai, bă, Cătălin. Hai, bă, Cătălin, bă. Dă, bă, să-ți pup, bă, Cătălin. Nu, lasă. Digi. O, dar nu mă filma sau de... Nu mai ești, bă, și cu tine. Dar oprește telefonul. Digi. Eu am un telefonul.
Hai bă, Cătălin, dă, bă, să te vadă lumea, bă, cât ești de frumos, bă. Bă, dar eu vreau să vadă lumea cât și băiet frumos am eu, bă, Cătălin, bă, Cătălin, dă-ți flocăiesc, olea chiar ca șăian, de șăian. Eu nu trebuie să mă văd. Da, de ce? Da, de ce, bă, Cătălin, bă, ha? Ia uite, ce naște alunele are copilul ăsta, Doamne. Opriți-mă filmare. Da, bă, să te văd, bă! La Crina. Haidem la Crina, că e vreme, micuța. Ia uite și de drăguță e. Ia uite și de drăguț, fa. Și e vie, fa, filmat, fa. Da, Crina. Eu au fost ars, eu au fost la mare. Ia uitați-vă. Doamne ferești, măiculița al Dumnezeu! Scrânuța de ei place, filmat, tot îi place. E nu de ăsta care să zic, dă-te voi de ișa, dă-te voi de ișa. Așa-i Crânuța? Așa, și mai scurt asta-i. Că acolo am un 3 și mai încolo Iana mai este un 3, dar așa la deamul s-o desânflat o leacă. Dar între timp a fost ziua mea, da, am plinit 33 de ani. Bă, 33! Când s-o ți-ai 33 de ani? Când s-o dus? Când s-o dus? Bă, da, treci timpul ăsta, când avem vreo 18-20 de ani, știi, când zășești, cineva, bă, dar mai treci. Bă, dar nici nu-l credeți și bă, cu tine, bă, și când, bă, mergi așa, când te trezești la 30 și ceva de ani, atunci îți dai seama cât de repede treci timpul, pur și simplu, nici nu-l vezi. 33 de ani. Da, de ani rare. E, da, știi când îmi zice și unul care are vreo 45 de ani, așa mă bucur că eu sunt mai tânără și asta trăiesc mai mult. Ei, mă rog, asta e în capul meu și să facem. Am vrut să vă mai spun, azi vă pun niște poze, când a fost ziua mea. Da. Am vrut să vă mai zic o chestie despre Anglia, pentru că nu de COVID, nu de chestii de este Ian, că voi cred că le știți care călătoriți, știți că vă trebuie asta, vă trebuie cealalt. Am vrut să vă spun că nu toți care vor cum era înainte să vie și nu poți, pentru că, da, de la Brexit-ul ăsta s-au schimbat multe chestii, trebuie să-ți faci statutul și ne-l faci. Poți să-l faci ăștia care îți veniți de pe data de 31 decembrie 2020 și eu putut și fac statusul și nu, cred că prin viză, nu știu precis, dar să știți că nu mai este cum era înainte, vine oricine care cu pașaport românesc, pașaport bulgăresc, s-a terminat tot, da, și obligatoriu și care veniți aici, Iana, numai decât trebuie să aibă un loc de muncă, să muncească, să nu stai, să lodărească și să îmbli numai cu furatul, oare să muncească la negru, mai scurt, controle stricte. Da, asta am vrut să vă mai zic, că da, și ei sunt deștepți, ei nu sunt oameni proști, judecă cu capul și fac pentru oameni ca să și bine. Dar la noi, din contra, pun în buzunare ca să le șibă lora bine. Da, ca să le șibă lora bine. Azi nu știu ce să facem, azi dem, eu până când mă duc la plimbărică, mă duc să mă plimb o leacă și pe urmă a să vedem și
În scurt afară e o leacă, îi răcoare, dar e super. E super. O să vă mai țin la curent. Dragi prieteni, noi am venit în pădure, ne-am plimbat puțin și uitați cât e de frumos. Și ați obosit? Dar aici așa e de bine răcoare. Și super! Haide! Ori vreți să ne mai odihnim? De acolo Iana, cred că stau Sara. Numai că lasă, murdării lasă. Uși copac gros. Tu acolo ai chicat cu bicicleta? Da. Dar cum ai chicat? Cred că așa nu ne ajuns viteză și nu te dau din doamne. Dar de unde vineai? Dincolo vineai? Știi, Buhin, dar și n-ai văzut copacul? Nu am un copac. Aici în rădășina asta. Rădășina asta, Ian, rădășinile este. Eu cred că poate n-ai văzut și chiar n-ai văzut copacul. Că în rădășinile și ele, Iana, uite și ei, în rădășina și ei. Și Cătălin o căzut. Ei, dar nu-i nic strașnic. Haide, dă să ne ducem. Să ne ducem mai departe. Suntem fără Sofia, că noi în pădurica asta cu caleasca, au ce rădășini sunt. Da, și ieri Sofia o căzut și o spart buza. Și-o spart buza și o curs și o plâns tătă zău, mai scât a fost niorlăit tătă ziua. Știți? Aici în parc mai la vale este un teren și se joacă fotbal. Se joacă fotbal, sunt oameni maturi. Sunt oameni maturi. Și vreau să vă arăt că am găsit un ineluș. Crina l-a găsit, ia uitați și inel l-a găsit. Da, dar telefonul ăsta nu prea vrea să focuseze. Da. We should go in this Bravo! Cu cine ți-i, Crina? Mai scurt am vreo 10 minute de când vreau să filmez inelușul ăsta. Crina o găsit. Crina l-a găsit. Crina l-a găsit și ia uite cât e de simplu. L-a găsit aici în pădure. Și cum l-a găsit? Cătălin, tu pe mine mă înveți să zic minciuni oricum. Ia uitați-vă. Are voie să nu mici acum mâinile? Imagine. Da, ia uitați-vă și de interesant. Gata că n-a trecut. N-are nici o probă, n-are nimic, n-are. Îți de o altă, da. Că ai și echiparul și acolo e pana. Nu mai este. Se pare ție că se jorați. Nu mi-e plan să mă rămăgească ce să mă. Nu spăl și alba? Nu spăl și alba? Deci ați mai ține, deci alea sunt mai grav. Nu-mi plac de și albaștri. Mie nu-mi plac de roșii. De ce s-o odihnesc? Da, nu. Nu să odihnească obost. Da.
partea asta.